O numim în mod obișnuit margareta purpurie, însă pentru triburile indigene din America de Nord ea era echisa, planta care avea puterea de a opri veninul și febra. Astăzi, echinacea a trecut granițele preriilor natale, devenind o industrie globală de miliarde de dolari și piesa centrală a designului peisagistic ecologic din Europa. Cum a reușit o floare sălbatică să cucerească grădinile moderne și care sunt secretele biologice din spatele rezistenței sale remarcabile? Aceasta este o călătorie în anatomia, istoria și genetica unei plante fascinante. Pentru a înțelege cu adevărat această supraviețuitoare, trebuie să călătorim înapoi în timp, în inima Americii de Nord, pe teritoriul mitic cuprins între maiestoși munți stâncoși și albia fluviului Mississippi. Imaginați-vă marile câmpii americane de acum câteva secole, covoare nesfârșite de iarbă sălbatică, ce unduiau sub bătaia vântului pe mii de kilometri pătrați, într-un ecosistem sălbatic și dur, guvernat de turme uriașe de bizoni și incendii spontane. În fiecare vară, din iunie până în septembrie, acest ocean verde suferea o transformare cromatică uluitoare. Pe colinele aride, bătute de o secetă nemiloasă și un soare arzător unde puține alte specii puteau supraviețui, echinacea exploda în milioane de inflorescențe roz-purpurii. Planta nu creștea în tufe răzlețe, ci forma colonii gigantice care înghițeau orizontul. Privite de la distanță, câmpiile păreau complet inundate de o ceață purpurie, vibrantă și densă. Era un spectacol de o frumusețe aspră, aproape ireală, unde conurile arămii ale florilor străluceau sub cerul uriaș al Americii, ca niște mici torțe vegetale aprinse în inima preriei. În acest peisaj copleșitor, echinacea nu era un simplu element decorativ, ci piesa centrală a supraviețuirii umane. Ea a devenit remediul sacru și pilonul medical al culturilor amerindiene care populau marile câmpii. Primele triburi care au descifrat secretele ascunse în țesuturile ei aparțineau unor civilizații profund conectate cu ritmurile pământului. Tribul Cheyenne, care stăpânea zonele actuale din Minnesota și Montana, puternicii Lakota și Sioux, din asprele regiuni Dakota, nomazii Kiowa, din câmpiile sudice ale Texasului și Oklahoma, dar și războinicii Comanche, Omaha sau Choctaw. Pentru acești oameni care înfruntau o climă extremă în corturi de piele, echinacea era un adevărat dar al zeilor. O numeau adesea rădăcina șarpe, considerând-o singurul antidot capabil să învingă veninul cumplit al șarpelui cu clopoței. Cea mai importantă legendă din cultura lor explică cum a fost dobândită această cunoaștere terapeutică. Se spune că șamanii și vânătorii tribali nu au descoperit proprietățile plantei prin experimente, ci prin observație sacră. Ei au privit comportamentul elanilor mari, numiți wapiti, și al urșilor grizzly. Atunci când aceste animale puternice erau grav rănite în lupte, prezentau infecții severe sau erau mușcate de vipere, ele nu mureau, ci căutau cu disperare zonele stâncoase unde creștea echinacea. Animalele săpau pământul cu ghearele sau copitele, consumau rădăcinile zemoase și își frecau trupurile sângerânde de sevatul pinilor aspre. Observând acest instinct sălbatic, amerindienii au înțeles că în această floare stătea secretul vindecării și al alungării febrei. Fără deține laboratoare sau microscoape, aceste triburi au dezvoltat rețete și protocoale medicale de o precizie uluitoare, transmise din generație în generație. Masticarea directă era anestezicul de urgență, pentru a calma durerile insuportabile de dinți, inflamațiile gâtului sau infecțiile gingivale. Indienii din tribul Omaha spălau rădăcina proaspătă de echinacea și mestecau încet, reținând sucul în cavitatea bucală. Rădăcina elibera imediat compuși activi, numiți alcamide, care provocau o senzație puternică de furnicătură, urmată rapid de o amorțeală totală, o anestezie locală perfectă, care oprea durerea timp de câteva ore. Cataplasma Poultice, pentru răni și venin. În cazul mușcăturilor de șarpe cu clopoței, atacuri de insecte sau răni infectate în lupte, vindecătorii Cheyenne zdrobeau rădăcinile și frunzele proaspete între pietre de râu, până obțineau o pastă caldă, fibroasă și extrem de zemoasă. Această pastă era aplicată direct pe rană și fixată cu fâșii din piele de cerb. Sucul extras oprea necrozarea țesuturilor și trăgea veninul din corp. Decoctul concentrat, pentru febră și infecții interne, pentru a combate epidemiile de febră sau infecțiile interne, tribul Lakota fierbea rădăcinile uscate și măcinate în vase de lut, pe foc mic,
timp de câteva ore. Lichidul obținut, deși extrem de amar și greu de băut, era administrat bolnavilor, în doze controlate, pentru a le curăța sângele și a le stimula focul interior, sau ceea ce astăzi numim sistem imunitar. Inhalațiile cu fum, pentru căile respiratorii. În timpul iernilor aspre din prerie, când infecțiile pulmonare făceau ravagii în corturi, conurile spinoase uscate și tulpinile de echinacea erau aruncate direct pe cărbuni încinși din mijlocul corturilor. Fumul dens, bogat în uleiuri esențiale și rășini antiseptice, era inhalat profund de cei suferinți de tuse, astmă sau dureri de cap, curățând căile respiratorii. Odiseea europeană și febra medicinii moderne. După ce a fost, timp de milenii, secretul cel mai bine păstrat și cel mai de preț element al farmaciei native din prerii, echinacea a început o călătorie lungă, anevoioasă și plină de paradoxuri dincolo de Oceanul Atlantic. Primele semințe și specimene uscate au fost colectate la sfârșitul secolului al XVII-lea, în jurul anului 1690, de către exploratorii și naturaliștii europeni, care străbăteau lumea nouă, cu o fascinație aproape mistică. Trimise în marile centre botanice și academice ale vremii, în special în Anglia și Franța, aceste plante au stârnit inițial doar curiozitatea botaniștilor regali. Cu toate acestea, medicina academică și oficială din Europa a fost, timp de mai bine de un secol și jumătate, complet oarbă în fața potențialului terapeutic uriaș al acestei specii. Pentru elitele medicale europene, obișnuite cu remediile clasice, această supraviețuitoare robustă a preriilor a fost retrogradată la statutul de simplă plantă exotică de colecție. Rolul ei era strict estetic, fiind cultivat exclusiv pentru a decora serele aristocrației sau straturile geometrice din grădinile botanice ale marilor curți regale. Nimeni nu bănuia că în interiorul acelor conuri aspre și al rădăcinilor fibroase se ascundea o uzină biochimică capabilă să revoluționeze tratamentul infecțiilor. Adevărata revoluție și recunoașterea ei globală la scară industrială au început abia în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, în jurul anului 1870, printr-un scenariu bizar care a îmbinat marketingul agresiv, îndrăzneala de frontieră și știința empirică. Figura centrală a acestei renașteri medicale a fost Joseph Mayer, un medic practicant și creator de remedii de origine germană, stabilit în asprele ținuturi din Nebraska. Mayer trăise în strânsă proximitate cu comunitățile de amerindieni și învățase secretele plantelor direct de la vindecătorii acestora. Fascinat de rapiditatea cu care echinacea vindeca infecțiile, el a dezvoltat un remediu secret numit purificatorul de sânge al lui Mayer. Pentru a-și promova elixirul și pentru a le dovedi medicilor sceptici ai vremii, adepți rigizi ai medicinei convenționale, că preparatul său are o putere reală, Mayer a recurs la demonstrații de o îndrăzneală șocantă. El s-a lăsat mușcat, în mod intenționat, de șerpi cu clopoței extrem de veninoși, în fața unor comisii medicale, refuzând orice antidot clasic și tratându-se pe loc, cu succes, doar prin consumul intern și aplicarea externă a propriei sale tincturi concentrate de echinacea. Această sfidare flagrantă a morții și a scepticismului medical a atras în cele din urmă atenția liderilor celebrei școli de medicină eclectică din Statele Unite, o mișcare medicală extrem de puternică în epocă, ce promova utilizarea remediilor botanice validate prin practică. Medicii John King și John Uri Lloyd din Cincinnati, personalități uriașe ale farmaciei americane, au preluat planta, au izolat-o în laboratoarele lor complexe și au studiat efectele în mod riguros. În urma cercetărilor lor, echinacea a fost introdusă oficial în farmacopeia recunoscută a vremii, devenind în mod oficial un medicament legitim. Rezultatul acestei validări a fost un adevărat tsunami economic și medical. La sfârșitul secolului al XIX-lea și în primele 3 decade ale secolului al XX-lea, echinacea devenise cel mai vândut, cel mai prescris și cel mai căutat remediu antimicrobian, antiseptic și imunostimulator din întreaga America de Nord și din Europa. Înainte de descoperirea și răspândirea antibioticelor moderne, ea era prima linie de apărare a omenirii împotriva septicemilor, a febrei tifoide, a cangrenelor, a difteriei și a gripelor severe. Cererea de pe piața farmaceutică a devenit atât de uriașă și de nesățioasă încât a declanșat un fenomen social de proporții, febra recoltării sălbatice. Mii de coloniști, fermieri și culegători de ocazie
au început să colinde pe mii de hectare, marile câmpii, înarmați cu lopeți, pentru a smulge din pământ rădăcinile plantelor sălbatice. Acest ritm de exploatare a fost atât de agresiv încât a adus unele specii, în special Echinacea angustifolia, în pragul extincției în habitatele lor native. Acest colaps iminent al populațiilor sălbatice și boomul economic global au forțat comunitatea științifică să facă pasul decisiv, trecerea de la culegerea distructivă din natură la domesticirea plantei și înființarea primelor culturi agricole controlate, un fenomen care s-a dezvoltat masiv în Europa Centrală, în special în Germania și Elveția. Astfel s-au pus bazele cercetării farmacologice moderne din secolul al XX-lea, care a transformat Echinacea dintr-un remediu empiric de frontieră într-un medicament standardizat. Însă, în timp ce clinicienii și farmaciștii se concentrau exclusiv pe extragerea substanțelor active din țesuturi, botaniștii au început să realizeze că această plantă ascundea o inginerie biologică mult mai complexă și mai fascinantă decât simpla ei chimie. O inginerie care devine vizibilă doar atunci când privim cu atenție structura unică și arhitectura geometrică a florii sale. Anatomia secretă și biochimia. La o primă vedere superficială, Echinacea pare o floare simplă, asemănătoare unei margarete de dimensiuni mari. Însă, din punct de vedere structural și evolutiv, ceea ce numim în mod uzual și impropriu o singură floare, reprezintă în realitate o inflorescență extrem de complexă, un adevărat monument de geometrie sacră și inginerie biologică. Botanica o încadrează în structura numită calatidiu sau capitul, trăsătura definitorie a marii familii Asteracea. În acest spațiu minuscul, de doar câțiva centimetri în diametru, planta pune în scenă o strategie evolutivă ingenioasă, bazată pe o diviziune strictă și fascinantă a muncii biologice, între două tipuri complet diferite de flori. La periferia acestui disc se află florile ligulate, cele care dau culoarea și personalitatea vizuală a plantei. Aceste petale exterioare sunt în realitate flori individuale care au renunțat complet la fertilitate. Ele sunt sterile, neavând organe de reproducere active. Rolul lor în supraviețuirea speciei este doar de aspect și de semnalizare. Ele acționează ca uriașă pistă de aterizare vizuală, un semnalizator cromatic, conceput special pentru a trage de la mari distanțe polenizatorii din prerie, albinele, fluturii și bondarii. Un detaliu fascinant al formelor native, ancestrale, este orientarea lor reflexă. Spre deosebire de hibrizii moderni, petalele speciilor sălbatice se lasă dramatic în jos, asemenea unei umbrele lăsate de vânt, o adaptare subtilă care are scopul de a expune complet și fără obstacole discul central în fața insectelor. Adevăratul miracol reproductiv se desfășoară însă în centrul inflorescenței, acolo unde sunt grupate florile tubuloase. Acestea sunt florile fertile, hermafrodite, dispuse compact pe un receptacul puternic bombat, emisferic. Privite la microscop, ele își deschid structurile reproductive nu la întâmplare, ci după o arhitectură matematică perfectă, dictată de unghiul de aur și de celebrele spirale ale șirului Fibonacci. Această aranjare geometrică nu este doar estetică, ci reprezintă eficiența maximă a naturii, permite împachetarea celui mai mare număr posibil de semințe, în cel mai mic spațiu disponibil, asigurându-se în același timp că fiecare floare centrală primește o expunere egală la lumină și la vizitele polenizatorilor. Această zonă centrală deține și cheia identității sale botanice. Însuși numele genului, Echinacea, provine din vocabularul Greciei antice, unde cuvântul echinos înseamnă arici. Este o referire directă și extrem de plastică la palele rigide, ascuțite și spinoase care flanchează și protejează fiecare floare tubuloasă în parte. Când atingem centrul uscat al unei Echinacea, textura este aspră, înțepătoare, exact ca spinii unui mic arici din pădure. Această structură nu este un simplu capriciu ornamental, ci o armură de protecție avansată. Conul spinos protejează nectarul prețios de prădătorii neaveniți, cum sunt insectele parazite, care ar dori să consume resursele plantei fără să o polenizeze. Mai mult, în mediul nativ, acest con dur, puternic lignificat, acționează ca un scut termic, care apără embrionul semințelor în timpul incendiilor rapide de prerie, permițându-le să supraviețuiască pârjolului și să germineze ulterior în cenușa fertilă.
Dacă trecem dincolo de anatomia vizibilă și pătrundem în laboratorul invizibil al plantei, descoperim o biochimie de o complexitate uluitoare. Secretul capacității sale demonstrate de imunostimulare și vindecare nu se datorează unei singure substanțe minune, ci unei sinergii perfecte între 3 mari grupe de compuși bioactivi: alcamidele, polizaharidele și acidul cicoric. Dintre acestea, alcamidele sunt cele mai spectaculoase, în interacțiunea directă cu biologia umană. Ele sunt moleculele lipofile, responsabile direct pentru acea senzație unică, inconfundabilă, de furnicătură electrică, urmată de o ușoară amorțială, pe care o simțim pe limbă sau pe gingii, în momentul în care atingem țesutul vegetal proaspăt stors sau o tinctură de calitate premium. La nivel celular, aceste alcamide se leagă de receptorii noștri imunitari, acționând ca un semnal de alarmă, care pune instantaneu în alertă celulele de apărare ale organismului. Polizaharidele complexe, pe de altă parte, oferă macrofagelor combustibilul structural pentru a neutraliza agenții patogeni, în timp ce acidul cicoric, un antioxidant extrem de puternic, protejează celulele împotriva degradării oxidative și blochează replicarea virală. Totuși, pentru a folosi corect această farmacie naturală, botaniștii și medicii au fost nevoiți să înțeleagă un detaliu de localizare biochimică, ce diferențiază radical speciile între ele. Această geografie internă a substanțelor active dictează modul de recoltare. În timp ce la specia, Echinacea purpurea, cea mai comună și mai ușor de cultivat în grădini, aurul biochimic se găsește din abundență în părțile aeriene, adică în frunze, tulpini și flori proaspete. La speciile înrudite Echinacea angustifolia și Echinacea pallida, dinamica este complet inversată. La acestea din urmă, substanțele active sunt aproape absente din aparatul foliar, fiind concentrate aproape exclusiv în rădăcina pivotantă, adânc înfiptă în sol. A extrage frunzele de angustifolia, în speranța unui remediu, este o eroare botanică majoră, o neînțelegere a modului în care planta își depozitează energia. Această structură adaptată perfect la rigorile preriei și această compoziție chimică sofisticată au transformat Echinacea într-o adevărată fortăreață biologică. Însă, adaptarea ei la solurile și climatele de pe continentul european avea să aducă cu sine noi provocări, demonstrând că o plantă de prerie nu își uită niciodată originile genetice, indiferent de grădina în care este mutată. Cultivarea în Europa și cerințele de mediu. Mutată din spațiile vaste și neîmbălânzite ale continentului nord-american, Echinacea a demonstrat o plasticitate ecologică remarcabilă, reușind să se aclimatizeze cu succes pe aproape întreg teritoriul european. Astăzi, ea poate fi întâlnită acoperind o paletă extrem de diversă de zone climatice, de la regiunile mediteranene, aride și fierbinți, unde soarele dogorește luni la rând, până în zonele temperate și aspre din Europa Centrală și de Est, unde termometrele coboară iarna mult sub pragul înghețului. Cu toate acestea, dincolo de această rezistență aparentă la extremele termice, Echinacea rămâne în esență o plantă cu o memorie genetică de prerie extrem de puternică. Această moștenire ancestrală impune reguli biologice stricte și nenegociabile în ceea ce privește solul și dinamica umidității din grădinile noastre. Prima și cea mai importantă dintre aceste reguli este legea drenajului absolut. În habitatul ei nativ, Echinacea s-a dezvoltat pe soluri structurate, adesea nisipoase, calcaroase sau pietroase, caracterizate printr-o permeabilitate extremă. Pentru a supraviețui perioadelor lungi de secetă din câmpiile americane, planta a evoluat dezvoltând un sistem radicular pivotant excepțional, o ancoră puternică și cărnoasă care pătrunde adânc, la 10 de centimetri în subsol, în căutarea pânzei freatice sau umidității reziduale. Această arhitectură subterană îi permite o dinamică hidrică duală, în timp ce rădăcinile profunde extrag apa necesară metabolismului din straturile inferioare. Solul de suprafață, cel care înconjoară direct coletul plantei, rămâne aproape permanent uscat, aerat și fierbinte. Echinacea detestă cu desăvârșire solurile compacte, grele, de tip argilos, care rețin apa ca un burete. În momentul în care aerul din sol este înlocuit de apă stagnantă, rădăcinile sunt private de oxigen, metabolismul lor se blochează, iar firele absorbante mor prin asfixiere radiculară în doar câteva zile.
Această sensibilitate structurală devine deosebit de critică atunci când analizăm provocarea iernilor europene, un fenomen climatic care diferențiază fundamental climatul de adopție de cel nativ. În preria nord-americană, iernile sunt, într-adevăr, de o severitate extremă, din punct de vedere termic, însă sunt caracterizate printr-o uscăciune atmosferică și pedologică pronunțată. Acolo, solul îngheață profund și rămâne uscat, sau acoperit de un strat de zăpadă prăfoasă, menținând planta într-o stare de repaus vegetativ perfect și sigur. În schimb, pe continentul european, iernile sunt adesea un ciclu nesfârșit de îngheț-dezgheț, însoțit de ploi reci, lapoviță și umiditate noroioasă persistentă. Solurile argiloase și lutoase, extrem de răspândite în câmpiile și dealurile Europei, devin în timpul iernii adevărate capcane mortale pentru echinacea. Apa rece saturată stagnează în jurul coletului adormit al plantei, săptămâni în șir. Această combinație de temperaturi scăzute și umiditate excesivă reprezintă mediul ideal pentru proliferarea fungilor patogeni din genurile Pythium, Phytophthora sau Rhizoctonia. Rezultatul este putrezirea rapidă, silențioasă și ireversibilă a coroanei și a rădăcinilor pivotante pe parcursul iernii. De cele mai multe ori, grădinarii constată cu stupoare primăvara că tufele lor viguroase din vara trecută pur și simplu nu mai răsar, lăsând în urmă doar o masă organică degradată în pământ. Pentru a contracara această barieră climatică, designul peisagistic și horticultura modernă din Europa au fost nevoite să dezvolte soluții tehnice ingenioase, care să simuleze fidel condițiile din marile câmpii americane. Secretul succesului pe termen lung în cultivarea echinaceei nu constă în administrarea de îngrășăminte sau udări repetate, ci în reconfigurarea fizică a substratului. Înainte de plantare, este absolut crucială spargerea straturilor compacte de argilă și crearea unui pat de plantare artificial, prin infuzarea masivă de nisip grosier de râu, pietriș fin și materie organică bine descompusă, care să mărească porozitatea solului. O altă tehnică peisagistică de mare succes este cultivarea echinacei pe paturi înălțate sau pe pante naturale, structuri care permit apei de ploaie să se scurgă rapid gravitațional, protejând astfel coletul de stagnațiile hidrice ucigătoare. Înțelegerea acestor subtilități ecologice ne demonstrează că echinaceea nu cere mult de la o grădină, ci cere exact ceea ce genetica ei îi dictează: un cer deschis, soare din abundență și un sol care știe să lase apa să plece. Doar asigurându-i această libertate radiculară, ne putem bucura de spectacolul ei estetic și de vigoarea sa genetică. Însă, tocmai această vigoare originală avea să devină subiectul unei dispute aprinse în laboratoarele horticultorilor moderni, declanșând o adevărată transformare cromatică, dar și un profund paradox ecologic. Războiul cultivarurilor și paradoxul hibridizării. În ultimele decade, lumea horticulturii internaționale a asistat la o adevărată revoluție genetică și comercială, concentrată în jurul genului Echinacea. Fascinați de structura robustă a plantei și de capacitatea ei de a atrage atenția în orice peisaj, hibridizatorii din Europa și Statele Unite au declanșat o competiție acerbă, un veritabil război al cultivarelor, menit să rescrie codul cromatic al acestei specii. Forma ancestrală, dominat exclusiv de tonurile subtile de roz purpuriu și magenta, a fost supusă unor procese intense de încrucișare, selecție și mutație genetică controlată. Rezultatul acestui efort de inginerie horticolă a fost o explozie cromatică uluitoare, care a spart toate tiparele botanice tradiționale. Grădinarii au fost cuceriți inițial de eleganța sobră a cultivarelor albe, cum este faimosul White Swan, însă laboratoarele nu s-au oprit aici. În scurt timp, piața a fost inundată de nuanțe considerate anterior imposibile pentru acest gen, de la galbenul neon electrizant al seriei Harvest Moon, la portocaliul strident și incandescent din Tiki Torch, până la roșul coral profund și catifelat al cultivarului Tomato Soup. Echinacea a fost transformată dintr-o floare simplă de prerie într-un accesoriu de design ultramodern, capabil să satisfacă cele mai extravagante palete de culori cerute de peisagistica contemporană. Totuși, această metamorfoză spectaculoasă nu a venit de la sine, ci a dus un cost biologic și ecologic masiv, un paradox profund, care ridică mari semne de întrebare în comunitatea botaniștilor și a specialiștilor în ecologie din întreaga lume.
În goana după noutate estetică și succes comercial, s-a creat o falie adâncă între frumusețea vizuală și funcționalitatea ecologică a plantei. Primul și cel mai dramatic efect secundar al acestei hibridizări agresive este pierderea totală a rolului ecologic în ecosistem. În mediul ei natural, Echinacea este o specie cheie pentru biodiversitate, un magnet pentru sute de specii de insecte polenizatoare, datorită producției generoase de polen și nectar de înaltă calitate. Cu toate acestea, pentru a obține formele moderne cele mai spectaculoase, în special cultivarele cu flori duble, de tip pom-pom sau anemonă, cum sunt Pink Double Delight sau Razzmatazz, hibridizatorii au modificat profund structura florală internă. În cadrul acestor selecții, genele au fost manipulate astfel încât florile tubuloase centrale, cele fertile, s-au transformat, devenind o masă compactă de petale false. Prin această mutație, organele de reproducere ale plantei au fost complet atrofiate sau eliminate. Consecința este una dezastruoasă din punct de vedere biologic. Aceste flori de revistă au pierdut complet capacitatea de a mai secreta nectar sau de a produce polen. Din punct de vedere ecologic, aceste cultivare ultraselecționate devin veritabile deșerturi biologice. Ele pot părea fascinante pentru ochiul uman, însă pentru albinele epuizate, fluturii monar sau bondarii aflați în căutare de hrană vitală, ele nu mai reprezintă nimic altceva decât o iluzie optică sterilă, o capcană cromatică inutilă care nu oferă nicio resursă pentru supraviețuirea coloniilor. Al doilea aspect critic al acestui paradox horticol este problema vigorii genetice și a rezistenței pe termen lung. În timp ce specia pură, Echinacea purpurea sălbatică, deține o robustețe exemplară, fiind capabilă să înfrunte boli crunte, secete prelungite și atacuri de dăunători, datorită unei diversități genetice acumulate în milenii de evoluții în prerie, noile cultivare sunt fundamental fragile. Pentru a multiplica rapid aceste noutăți cromatice la scară de milioane de exemplare, industria horticolă a renunțat la înmulțirea clasică prin semințe, apelând la micropropagarea in vitro, adică la clonarea celulelor neprubete de laborator, pe medii de cultură artificiale. Această uniformizare genetică extremă a lăsat noile plante complet vulnerabile în fața naturii. Hibrizii moderni prezintă o sensibilitate alarmantă la boli sistemice grave, cum este îngălbenirea asterelor, o boală incurabilă, provocată de fitoplasme, microorganisme bacteriene transmise de insecte, care deformează complet florile și distruge țesuturile vasculare ale plantei. Mai mult, lipsa unei rădăcini pivotante autentice, bine dezvoltate, un defect comun al plantelor crescute excesiv în laboratoare, a dus la o diminuare drastică a rezistenței la iernare. Mulți dintre acești hibrizi scumpi și spectaculoși se comportă în grădinile europene mai degrabă ca niște plante anuale sau bianuale delicate. Ei nu reușesc să treacă cu succes de-al doilea sau al treilea an de cultură, pierind în fața primului îngheț mai umed sau a unei veri mai secetoase. Războiul cultivarurilor ne arată astfel că perfecțiunea estetică obținută în mod artificial forțează adesea limitele biologice ale speciilor. În timp ce laboratoarele continuă să caute nuanțe tot mai uimitoare, grădinarii ecoconștienți încep să se întoarcă tot mai mult către formele simple, ancestrale. Această întoarcere la origini nu este doar o preferință estetică, ci o înțelegere profundă a dinamicii secrete din grădină, acolo unde adevărata nemurire a unei plante nu se obține neprubetă, ci prin însuși ciclul natural al vieții, al morții și al renașterii din semințe. Dinamica grădinii, secretul nemuririi prin succesiune. În rândul pasionaților de horticultură și chiar al unor peisageiști cu experiență, există un mit profund înrădăcinat și complet greșit. Ideea că Echinacea, fiind clasificată drept o plantă perenă robustă, va continua să trăiască, să înflorească și să vegeteze zeci de ani în același loc din grădină, asemenea bujorilor sau arbuștilor ornamentali. Realitatea biologică este însă mult mai nuanțată și mai dramatică. Din punct de vedere fiziologic, o tufă individuală de Echinacea are o speranță de viață remarcabil de scurtă, de doar 3 până la maximum 5 ani. După ce atinge acest vârf de maturitate și strălucire, planta intră într-un declin biologic ireversibil. Centrul tufei se epuizează din punct de vedere energetic. Țesuturile vasculare din zona coletului încep să se lignifice, devenind lemnoase și incapabile să mai transporte eficient nutrienții,
iar sistemul radicular central moare în mod natural. Dacă dinamica grădinii ar depinde exclusiv de longevitatea unui singur individ, echinacea ar dispărea rapid din peisaj. Cum se explică atunci faptul că, în natură sau în grădinile ecologice gestionate corect, echinacea pare să cucerească spațiul și să devină nemuritoare, revenind an de an cu o vigoare sporită? Răspunsul la acest paradox nu stă în veșnicia unui singur organism, ci într-o strategie fascinantă de perpetuare bazată pe auto-însămânțare sau self-seeding și pe un management ecologic conștient, care respectă ritmurile biologice ale plantei. Cea mai mare barieră în calea acestei nemuriri naturale o reprezintă, în mod ironic, intervenția obsesivă a omului. Practica estetică tradițională, promovată de școlile vechi de grădinărit, impune curățarea meticuloasă a straturilor la sfârșitul verii și tăierea radicală a tuturor tijelor uscate și a florilor trecute. În cazul echinaceei, această cosmetizare timpurie este o eroare botanică majoră. Lăsarea conurilor spinoase intacte pe tijă, pe tot parcursul toamnei și al iernii, nu este un act de neglijență, ci îndeplinește 3 funcții ecologice vitale, absolut cruciale pentru supraviețuirea ecosistemului și a speciei. În primul rând, aceste conuri rigide devin în timpul iernii o veritabilă sursă critică de hrană pentru fauna locală. Într-o perioadă în care insectele lipsesc cu desăvârșire, iar solul este acoperit de zăpadă, semințele de echinacea, extrem de bogate în uleiuri esențiale, grăsimi și nutrienți de înaltă densitate energetică, oferă combustibilul vital de supraviețuire pentru păsările granivore, în special pentru sticleți, piții goi și cinteze. Acest spectacol al naturii transformă grădina de iarnă dintr-un spațiu mort într-un refugiu viu pentru biodiversitate. În al doilea rând, menținerea tijelor pe poziție permite semințelor să urmeze un algoritm evolutiv obligatoriu, stratificarea naturală la rece. Semințele de echinacea posedă un mecanism de siguranță biochimică extrem de sofisticat. Învelișul lor extern conține inhibitori chimici de germinare, conceput special pentru a împiedica sămânța să încolțească în zilele calde de toamnă, când noul lăstar ar fi imediat ucis de primul îngheț. Pentru ca acești inhibitori să se descompună, sămânța are nevoie de o expunere prelungită, de minimum 6 până la 8 săptămâni, la temperaturile scăzute, umiditatea și ciclurile de îngheț-dezgheț din timpul iernii. Lăsate pe plantă, semințele cad treptat pe sol, exact atunci când condițiile sunt optime, trec prin această iernare profundă și primesc semnalul biologic că pot germina în siguranță odată cu sosirea primăverii. Fără acest șoc termic natural, embrionul rămâne blocat într-o stare de dormanță eternă, iar reproducerea eșuează. În al treilea rând, această succesiune naturală generează o dinamică genetică de o valoare inestimabilă. Noile generații de plante apărute din semințele auto-însămânțate nu sunt simple replici ale plantei mamă, ci suferă mici recombinări genetice adaptative. Acești noi puieți se nasc direct în microclimatul specific al acelei grădini, dezvoltând din start o rezistență mult mai mare la tipul de sol local, la agenții patogeni din zonă și la regimul de precipitații. Astfel, prezența echinaceei devine eternă în peisaj, nu prin nemurirea fizică a tufei cumpărate inițial din pepinieră, ci printr-o ștafetă biologică continuă, o succesiune fluidă și dinamică, de noi generații perfect adaptate. Desigur, această strategie ecologică prin semințe este perfect valabilă doar pentru speciile pure sau cultivarele fertile. Pentru variantele moderne hibride, care sunt sterile din punct de vedere biologic și nu pot produce semințe viabile, nemurirea prin succesiune naturală este imposibilă. În cazul acestor specimene delicate, grădinarul trebuie să intervină prin tehnica antineririi artificiale. Aceasta presupune divizarea mecanică a tufei odată la 3 ani. Operațiunea trebuie executată exclusiv primăvara de vreme, în momentul exact în care planta dă primele semne de activitate și își reia vegetația, dar înainte ca noul aparat foliar să se dezvolte masiv. Prin secționarea coronamentului lemnos bătrân și separarea rozetelor tinere de frunze, fiecare cu propriul mănunchi de rădăcini viguroase, forțăm planta să-și reseteze ceasul biologic, oferindu-i practic un nou ciclu de viață de 3 ani. Fie că lăsăm natura să-și urmeze cursul prin auto-însămânțare, fie că intervenim chirurgical prin divizare, echinacea ne dictează o filozofie profundă al gestionării peisagistice.
Ea ne învață că o grădină cu adevărat vie nu este o structură statică, încremenită în timp, ci un organism în continuă mișcare, unde viața se reînnoiește permanent prin acceptarea și înțelegerea profundă a ciclului natural al transformării. Echinaceea ne oferă o lecție tulburătoare despre curgerea firească timpului și despre generozitatea naturii. Ea ne demonstrează că frumusețea unei plante nu se stinge odată cu estomparea cromatică a petalelor sale, sub soarele de toamnă. Atunci când alegem să nu tăiem tijele uscate și lăsăm conurile lor negre și spinoase să înfrunte asprimează pezii, nu facem doar un gest de estetică structurală în grădină. Într-un mod discret și nevăzut, deschidem o uriașă cantină salvatoare pentru păsările cerului și lăsăm pământul să-și pregătească singur, prin frigul iernii, renașterea de primăvară. Într-o lume modernă, grăbită să controleze totul și să caute perfecțiunea în forme artificiale, această floare mândra preriilor ne reamintește că adevărata rezistență nu se impune, ci se cultivă prin răbdare. Nemurirea nu stă în veșnicia unei singure tulpini, ci în curajul unei semințe de a cădea în țărână și de a o lua de la capăt. Priviți cu atenție micul univers din propria curte sau din parcurile pe unde treceți. Uneori, plantele pe care le credem trecute ascund în ele viața generațiilor ce vor veni. Trebuie doar să le oferim libertatea de a dăi nui în ritmul lor. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și de această dată în cuibul vrăbilor. Până la următoarea noastră întâlnire, ocrotiți viața din jurul vostru și nu uitați să ascultați poveștile șoptite ale pământului. Până data viitoare, vă doresc numai bine.